Salut! Dacă ești prima oară pe acest canal, ai aici un buton mic de subscribe ca să faci tu parte din această echipă, din această mișcare de dezvoltare, de evoluție în care mai mulți oameni ne aflăm, iar dacă te abonezi poți să primești aceste videouri mult mai repede decât ceilalți. Dacă deja faci parte din această echipă, te felicit și tot timpul știi că în fiecare miercuri pregătesc pentru tine câte un video care îți poate șlefui, îți poate armoniza, îți poate face o schimbare în viața ta dacă testezi, dacă verifici, dacă bagi în experiența ta proprie de viață aceste lucruri teoretice pe care eu le spun. Pentru voi astăzi am pregătit niște lucruri destul de sensibile în societate, pentru că sunt cu dute vino și pe care e bine să le tratăm ca fiind un subiect tabu, să nu fim ostentativi în ele. Ca să aflăm despre ce e vorba, să-i dăm drumul. Dragii mei, pentru voi am pregătit astăzi, cu dragă inimă, 5 secrete pentru a fi convingători. La noi în societate se cere să fim convingători prin privire, prin mișcare, prin experiență, prin ceea ce știm să facem, prin mai multe fenomene pe care nu o să intru în prea multe dintre ele pentru că e un mare calup de teorii care pot influența într-un mod sau altul viața altuia sau o experiență pe care un om are. Ca să fim practici, ca să învățăm cum să ne observăm în timp ce vrem să fim convingători asupra unui eveniment, e bine să facem niște lucruri simple, de bun simț, de o moralitate bună, în așa fel încât să ajutăm contextul să se întâmple cum vrem noi. Pentru că, într-adevăr, noi ne urmărim interesul cam în tot ceea ce facem și să nu pierdem interesul, să nu fugă vulpea cu el, noi să-l ținem bine și să prindem vulpea încât să îi mâncăm iepurile. Bun, 1. Taci. Dacă înveți să taci, deja ai făcut primul pas către a fi convingător, pentru că cei care vorbesc mult de obicei fac puțin, iar acest lucru îl știm cu toții. Mi-aduc aminte o poveste de-a lui Nelson Mandela, care zicea că a învățat la tatăl său cum să conducă, cum să fie un mare lider și cum să convingă populația. După cum bine știm, povestea lui a influențat foarte, foarte multă lume prin pacea pe care el a adus-o în lume. Dar povestea la tatăl său nu este prea cunoscută și sună cam așa. Tatăl său în triburile din Africa tot timpul făceau două lucruri. Tribul stătea în cerc și tatălui tot timpul vorbea ultimul. Iar Nelson Mandela, fiind mic, observa acest lucru. Toți ceilalți vorbeau, tatălui putea să observe părerile, observațiile celor din cerc, celor din grup, și tatăl său tot timpul vorbea la final, venind cu niște idei, cu niște soluții, cu niște decizii la ceea ce ceilalți dinaintea lui au spus, toți fiind egal în acel trib. Iar Nelson Mandela a putut să schimbe lumea prin acest mod de a fi empatic și de a ști să tacă și să asculte oamenii. 2. Pune întrebări. Pune întrebări, dar pune întrebări înainte să tragi concluziile tale personale. Pentru că de multe ori auzim o poveste, auzim ceva interesant, vrem să spunem gata, facem asta, dar nu ne-am informat suficient și uităm să mai punem niște întrebări suplimentare care ne-ar putea ajuta direcția noastră. Și dacă învățăm să punem întrebări, cam în orice context ne aflăm, deja începem să fim convingători cu mult bun simț și să ne urmărim scopul în așa fel încât să câștige celălalt din fața noastră. 3. Evită iluzia că greșești. Asta este un fenomen atât de mare în lumea asta, încât e bine să-l observăm cu atenție, pentru că de cel mai multe ori nu spunem lucrurile pentru că ne temem de greșeală, ne temem să fim criticați sau să fim judecați sau ne temem de părerea altora despre noi. Iar acest lucru ne aduce nouă, de cele mai multe ori, din păcate, frustrare interioară. Dacă ne temem de aceasta și evităm această iluzie că greșim și o spunem, o dăm afară, o grăim, o manifestăm, atunci învățăm că, de fapt, ce gândește celălalt despre mine este doar părerea lui sau a sa, fără să mă afecteze pe mine. Așadar, vă provoc la testare, la verificare, să evitați iluzia că greșiți, ca să observați că e treaba altora că vă judecă. Așadar,
Aici la mine scrie clar, sau așa ca să citească mai bine, don't judge, nu judeca, pentru că este un îndemn prietenesc ca să nu pierdem vremea în această viață. 4. Privește în ochi. Dragilor, privitul în ochi schimbă vieți. Privitul în ochi chiar mai mult de 3 secunde, este doar un test, ca să vedeți că dacă o faci cu un om și privești mai mult de 3 secunde, deja deschizi o anumită apropiere, o anumită conexiune. Am mai spus-o și în alte videouri, că această latură empatică de a privi în ochii pe celălalt, într-adevăr, deschide sufletele între doi oameni și oamenii pot colabora, avea un parteneriat, avea un business, avea orice fel de legătură au ei, orice fel de relație au ei, mult mai fructuoasă, mai eficientă, mai productivă, oricare ar fi acest. Privit în ochi, de fapt, în realitate, ajută oamenii să se conecteze mai mult, să facă mai multe lucruri împreună și să se deschidă unul altuia și implicit să fie convingător unul altuia cu ceea ce își dorește fiecare. 5. Vorbește pozitiv despre oameni. Eu nu am auzit oameni care să aibă multe lucruri, să fie oameni înstăriți emoțional, înstăriți financiar, înstăriți cultural, înstăriți mental, care să bârfească. Bă, zice idiote, bă, ce boi, bă, ești un mârlan. Care să nu... Deci nu am întâlnit oamenii ăștia care au aceste lucruri și să vorbească urât despre ceilalți. Nu am întâlnit acești oameni care au vorbit frumos despre ceilalți, chiar dacă unii au greșit. Chiar dacă unii dintre clienții lor, și știu cazuri, ce a fost și la mine în firmă așa ceva, oameni care m-au furat sau care i-au furat pe acești oameni și am încercat cu toții să ne păstrăm cuvintele frumoase chiar și pentru hoți. Chiar dacă au făcut lucruri care încalcă cele 10 reguli ale lui Moise. Așadar, e bine să vorbim pozitiv despre ceilalți, pentru că când o facem, și dacă o facem în jurul altor oameni, oamenii aceia vor prinde credibilitate, vor prinde încredere și putem fi convingători în timp, în viitor și pentru cei care ne ascultă. Dacă vorbim urât despre alții, acești oameni care ne ascultă vor crede că vom vorbi urât și despre ei dacă vom avea vreo disensiune cu ei. Așadar, vorbește pozitiv despre ceilalți este un lucru care necesită atenție, să nu te apuci într-un cadru în care sunt mai mult de 2 oameni să bârfești pe al treilea care a făcut ceva greșit sau ceva nu-i merge, pentru că acei oameni din față își vor da seama automat că vei vorbi și despre ei în viitor, când ei nu vor fi de față în fața ta. Așadar, dragii mei, aveți 5 secrete mari și frumoase care vă pot șlefui vouă interesele, intențiile, scopurile, obiectivele, în așa fel încât să aveți acest curaj în viață către a face tot ceea ce vă doriți. Să vă fie de bine!